Aceasta a emisiunii Opriți Timpul, în primul rând pentru că m-am reîntâlnit cu vechi prieteni, în al doilea rând pentru că mi-am dat încă o dată seama cât de bogată este muzica noastră și ce frumos poate fi ea îmbogățită cu idei din alte familii muzicale. Mulțumesc tuturor muzicienilor care ne-au trecut pragul. Vă doresc tuturor o duminică plăcută, o vară frumoasă și caldă și Doamne ajută să ne revedem sănătoși. Până atunci, iată, unul din frații Stanciu a luat saxofonul, așa să ne prezinte încă o piesă cu care ne vom lua rămas bun de la dumneavoastră. Deci următoarea piesă se numește Casino și n-aș vrea să termin așa până nu îi prezint și eu pe colegii mei. Chiar vroiam să vă rog, chiar vroiam să vă rog. O luăm așa de la stânga la dreapta, percuție Bogdan. La clapă George Calonfir este și compozitor. Și bineînțeles la țambale, un mini țambal așa, Robert Miu este băiatul binecunoscutului țimbalist Ion Miu. Domnilor și domnilor, ne despărțim aici cu regret de dumneavoastră. Vă las în mâna fraților Stanciu, ei vor ști să vă spună și din partea mea un călduros la revedere, pe curând. Orchestra fraților Stanciu!